Va fi aici în mijlocul nostru, Domnul Dr. Pavel.
toți îl cunoașteți de acum, pe domnul doctor Pavel Chirilă, este director Centrului Naturalia, Centrului Medical Naturalia și totodată fondatorul așezământului medical Hospice Sfânta Irina din Voluntari și a clinicii de la Mănăstirea Mera în județul Caraș-Severin. Apoi, pe 28 octombrie, tot la orele 18, deci peste 3 săptămâni, va fi aici în mijlocul nostru Părintele Protoiereu Gheorghe Colț, de la Brad, Zărnești, de la Măiești de Jos, care a fost și anul trecut aici în mijlocul nostru. De fapt, afară de la Maroga Greceanu, toți, cum spuneam, revin în mijlocul nostru, au fost și anul trecut, și dumneavoastră va vorbi tot despre coloana vertebrală a neamului românesc, acum până în centenar. Mâhnirea, sau întristarea, poate prea mult spus mâhnirea, organizatorilor acestor semnuri bovnicești și a Părintelui Paul, bineînțeles, a Părintelui din Pompilu, ca gazdă, ca paroh al acestei biserici, este că aceste întâlniri se organizează cu oarecare nevoință și cu oarecare osteneală și cu implicare. Și că vin foarte puțin la el. Dacă mai știți și de alții care, mulți mi-au spus că n-au știut. Noi încercăm să le dializăm, să le prezentăm cât putem de bine, însă și dumneavoastră, dacă știți sau auziți sau știți că ar fi și alții care ar vrea să vină, să participe la așa ceva și n-au aflat, ajutați-le și spuneți-le, transmiteți mai departe toate aceste invitații, fiindcă e păcat chiar și pentru invitații care vin și care sunt oameni deosebiți, personalități remarcabile și deosebite, chiar speciale, să vină și să se întâlnească doar cu 2, 3, 10, 15 participanți. Dacă vin mai mulți și de o parte și alta, prinde cu toții curajul și invitații, și organizatorii, și participanți. Dacă sunt puțin, parcă ne descurajăm. Și astăzi, abia se așteaptă să fim descurajați. Unii chiar așteaptă să fim dezvinați, să fim manipulați și să fim risipiți și prăștiați. Și să nu ne putem aduna într-o coeziune, într-o comuniune și într-o comunitate. Suntem chemați să strângem rândurile și putem face acest lucru și în acest mod. De aceea, repet, mai spuneți-le și altora să vină la aceste întâlniri duhovnicești, dacă sigur sunt interesați, preocupați, nu obligăm pe nimeni, nu forțăm pe nimeni, nu impunem nimeni pe acest lucru. Însă, astăzi, cu toate aceste mijloace de informare și de mediatizare, putem contribui, ne puteți ajuta în acest sens, la a transmite invitațiile sau afișele întâlnirilor noastre duhovnicești, online, mai departe și altor bine credin, drept muritor creștin și bine cinstitori creștini de aici, din București. Părinte Profesor, mulțumim din suflet că ați venit. Vă dorim, ne rugăm lui Dumnezeu și vă dorim să vă dea Dumnezeu de aici încolo, an bun și sănătoși. Să vă dea multă sănătate, să vă dea putere, fiindcă Dumnezeu vede conștientizăm acest lucru, că are cu Sfinția voastră, are cu fiecare parte o lucrare deosebită, o lucrare aparte, o lucrare specială și Sfinția voastră puneți și depuneți mărturie în propriul mântuitor și mărturisitor autentic acolo unde mergeți. Sunteți bine chemați și invitați din multe locuri și onorându-le întotdeauna cu toată dragostea și toată căldură și dispoziția sau disponibilitatea Sfinției voastre, fiindcă nu e așa, nu aveți decât 49 de ani, 94. Să vă țină Dumnezeu în continuare sănătos, cu trupul lucid și luminat cu mintea, puternic,